Spre rușinea mea, am citit doar astăzi comentariul lui Radu de la review-ul lui Huawei Watch D, cel care îți măsoară și tensiunea, pe care l-a postat acum 7 luni. Și m-a impresionat și m-a și pus pe gânduri în același timp. Hai să spun de ce, dar înainte să citim comentariu. Văd și aici și în alte locuri oameni care ignoră sănătatea. Pentru mine e perfect din ceea ce văd, se referă la acel Huawei Watch D, la dispozitivul pe care l-am prezentat, pentru că îmi trebuie monitorizare des, după un atac de cord și apoi operație pe inimă și 4 bypass-uri la ea. Să vezi că altfel vezi viața la 43 de ani să o pățești. Acum, după un an de la incident, am renunțat la fumat, alcool, sport mai intens, fără sare, zahăr mai puțin și ca sfat, căutați-vă că se moare ușor. Eu am fost norocos, nu toată lumea are șansa asta. Respect pentru tot ceea ce faceți. Îți mulțumim, Radu, că ți-ai luat un pic de timp și să ne lași acest comentariu și cred că ai pus pe gânduri și pe cei care ți-au dat like la comentariu și pe cei care l-au citit, pentru că sunt mulți care sunt în situația asta. Se apropie de vârsta de 30 și ceva, 40 și ceva de ani, sunt în zona asta și încep să aibă probleme de sănătate pe care le depistează pentru că ori merg la medic mai des, sfat pe care vi-l recomand să îl aplicați și voi, și bineînțeles ori folosesc un dispozitiv de măsurare a ritmului cardiac, își monitorizează pașii, încearcă să fie mai activi, înțeleg că până la urmă masa musculară și faptul că ești sănătos te vor duce la o viață mult mai lungă și mult mai sănătoasă. Nu o să mai stai la pat la 60 de ani, nu o să mai folosești baston sau alte dispozitive care te ajută să mergi. M-a impresionat pentru că, din nou, nu este singurul în această situație, pentru că știu mulți bărbați sau chiar și femei care la o vârstă, să zicem, medie, de mijloc, a doua, să zicem, criza vârstei mijlocii sau cum îi se mai spune, încep să depisteze probleme de sănătate pe care le au datorită stilului de viață, datorită lucrurilor pe care le consumă sau activității reduse. Mă refer aici la sport. Și un dispozitiv de genul ăsta este absolut necesar ca să îți dea niște remindere, să te mai pună să te miști, să te facă cumva responsabil în fața ta că trebuie să fii mai activ. Acum, am folosit povestea lui Radu, alt Radu, nu e vorba despre mine, ca un intro pentru review-ul acestor două dispozitive. Acestea sunt Huawei Watch Fit 4 și Fit 4 Pro. Te provoc să-mi spui care dintre ele este Fit-ul și care este Pro-ul. Deși s-ar putea să-ți dai seama destul de ușor, pentru că la capitolul coloristică unul dintre ele atrage mai tare atenția. Dar ăsta este Fit-ul, iar ăsta este Fit 4 Pro. Deși ca grosime s-ar putea să rămâi surprins, Pro-ul este mai subțire și mai ușor. Aceste două dispozitive sunt cele mai noi smartwatch-uri de la Huawei, care, în comparație cu cele de anul trecut, variantele Fit, care sunt un pic mai accesibile decât cele normale, sunt mult mai bune. Ba chiar Fit 4 Pro-ul mi se pare că depășește Watch-ul 5 și se apropie foarte mult de Watch 5 Pro, cel de anul trecut, lansat anul trecut, care avea toate brizbizurile posibile și folosea cele mai bune materiale și cei mai buni senzori. Ca și idee, astea sunt cumva, am observat, preferatele majorității celor care se uită după smartwatch-uri, poate pentru că seamănă cu cele de la Apple, având ecranul ăsta pătrat, sau poate pentru că sunt mulți care înțeleg că un ecran dreptunghiular este mai util de multe ori decât un ecran rotund. Ajungi să vezi lucrurile mai bine pe el. Și așa este. Hai să spun ce știu să facă, care este diferența dintre ele și de ce îți recomand, din nou, o să avem o discuție mai spre finalul review-ului, să te uiți la un astfel de smartwatch, indiferent de ce activitate ai face, chiar dacă nu faci sport deloc, tocmai ca să te motiveze să faci sport, să te ridici de pe scaun, în așa fel încât să poți să te simți mai bine și să ai o viață mai lungă și mai împlinită. Cam așa arată ceasul, o să setăm de aici din meniul de sus să rămână cu ecranul aprins. Apropo de chestia asta, toate setările pe care vrei să le găsești sunt aici în partea de sus. Lock screen ca să-ți facă o gălăgie, ca să scoată apa din difuzoare. Asta e chestie mișto. Modul în care vrei să-l ai, dacă vrei să-l ai pe silent sau așa, find phone, să-ți găsești telefonul, alarmă, lanterna și poți să schimbi și culoarea. Da, ce drăguț, pentru noapte, de exemplu, indicat să folosești lumina roșie. Aici găsești așadar setările. Fața este din ceramică. Practic, nu o să se zgârie cât timp poți să-l folosești tu, decât dacă îl agresezi extrem de mult și îl dai de ciment, de exemplu, atunci, cimentul fiind mai rezistent decât ceramica, s-ar putea să zgâri. Dar nu e cazul. Rama este din titan, toată rama asta de pe exterior, la fel nu se va zgâria, mai degrabă o să zgâri tu alte obiecte. Eu am pățit-o, de exemplu, cu un geam. Aici avem difuzorul, avem zona de microfon și, bineînțeles, cureaua, care este, în cazul de față,
ușor de detașat, apropo, pentru că ai inelele astea care se prind în partea din spate și pe care vine cureaua. Cureaua este din nylon, este un pic elastică, are un grad de elasticitate, în așa fel încât să-ți oferă un confort în utilizare și, bineînțeles, are sky la capătul celălalt. Îmi place care e capsat aici și nu o să-ți iasă de pe ceas. Pe partea din spate avem toți senzorii despre care o să-ți povestesc în curând, care sunt dublați ca număr, în așa fel încât în momentul în care ceasul stă cumva înclinat și nu stă fix pe mână, să îți citească cât mai bine, iar în spate este iarăși ceramică. Este foarte bine încapsulat, rezistent la apă, până la o adâncime de 50 de metri, dacă nu mă înșel, și, bineînțeles, aceeași chestie pe care zic de fiecare dată, spală-l cu apă curată. Pe partea dreaptă ai încă un microfon, ai butonul care o să îți arăt ce acțiuni face și ai rotița. Acest crown, care este într-adevăr foarte bine construit, scrie Huawei aici frumos pe el, și care are și un feedback haptic, în așa fel încât să răspundă lucrurilor pe care le faci pe ecran și, bineînțeles, crown-ul ăsta poți să-l și apeși. Acum, când apeși crown-ul, o să intri în meniul principal, cel pe care îl știm, de exemplu, de la multe ceasuri de genul ăsta, în care poți să-ți vezi diversele aplicații și setări pe care să le faci pe ceas. Dacă dai de crown, mi se pare, poți să le așezi și ca listă, iar asta e bine, în cazul în care vrei să le vezi în modul clasic. Dar cred că te obișnuiești destul de repede și cu acest hexagonal grid. Ai câte 7, dacă nu mă înșel. Îmi place că scrie numele la fiecare aplicație și în felul ăsta le observ mai ușor. Dacă ajungi în partea de sus, o să vezi că nu-ți mai scrie numele, poți să mai dai cu swipe-ul, dar dând de rotiță îți apare numele la fiecare, în așa fel încât să nu trească să ții minte fiecare iconiță în parte. Butonul de aici poate să fie și programat pentru anumite acțiuni, acum este setat pentru zona de sporturi. Să selectezi tipul de workout, de antrenament, în așa fel încât să le ai la îndemână pe toate. Și mai e o chestie foarte faină, ceasul venind cu sistemul nou de operare, atunci când apeși de 2 ori pe coroniță, o să vezi aplicațiile deschise în acel moment. M-am uitat în meniul de sleep, lanternă, barometru, vreme, notificări și pot să mi le închid dacă vreau de aici, în așa fel încât să consume teoretic mai puțină baterie. La fel și butonul de aici, mi se pare că acesta are două funcții în momentul în care îl apeși de 2 ori. Da, îți deschide wallet-ul, îți setezi cardul și vei plăti cu el. O să vă povestesc în curând despre el. Doar referitor la meniul clasic, swipe de la stânga o să-ți arate iconițele de vreme, controlele de muzică, aici îți adaugi tu widget-urile pe care le vrei. Swipe de la dreapta spre stânga ai acele activități, mișcarea, sportul pe care l-ai făcut și numărul de pași. Cred că trebuie să-i dau luminositatea un pic mai jos. Asta e full. Mamă! Da, o să-l vezi fără probleme în lumina zilei. Aici am acel stres test, iar în zona asta o să-mi arate pulsul și am acces și la celelalte setări, la temperatură, de exemplu, și la SPO2. Aici iarăși am vreme, câteva contacte rapide, câteva setări rapide pentru muzică, pentru apelare și, bineînțeles, agenda. Și aici am iarăși măsurătorile pe care le-am luat astăzi. Cam puține pentru că l-am folosit pe celălalt la mâna asta. Și aici setările despre vreme. Mai poți să adaugi tu widget-uri, poți să-l configurezi așa cum vrea mușchiul tău. Acum, diferența dintre cele două nu este foarte mare, în afară de faptul că aici nu se mai folosește titan și ceramică pe varianta Fit normală, ci avem aluminiu și avem o sticlă normală cu o rezistență și la zgârieturi, dar nu atât de mare. Bineînțeles, cureaua este dintr-un elastomer, dar ca formă o să observ că sunt destul de similare. În afară de faptul că e marginea un pic mai rotunjită pe cel clasic față de cel Pro. Varianta normală versus Pro. Butoanele sunt similare, au cam aceleași funcții, meniul la fel, ecranul la fel, doar că un pic cu mai puțină luminozitate. Nu ajung la 3000 de niți, ajunge doar la 2000. Dar, la fel ca și la varianta Pro, poți să-i adaugi o curea de genul ăsta, doar că trebuie să cumperi cureaua de la Huawei ca să ai și inelele respective de care să se agațe. Inelele care se desfac de pe partea din spate, apropo de chestia asta, se desfac chiar foarte ușor. Aici ai un buton pe care trebuie să-l apeși. E la fel de rapid ca și la generațiile anterioare. Și ca să o pui la loc, pur și simplu vii cu clema asta și o apeși aici.
Dacă ești curios de culori și de dimensiuni, există numai puțin de 7 modele. Pentru varianta Fit 4 Pro ai o variantă pe negru, pe albastru, un bleu marin foarte deschis care dă spre alb, cu ambele curele siliconice și cu un design așa care le face să pară un pic mai rugged, și varianta asta cu verde, care mie îmi place foarte mult datorită curelei. Asta pentru că cureaua asta este practic o curea de nylon, care pe lângă faptul că îți reușește să absorbă foarte bine transpirația de pe mână și să nu te irite. Eu am o curea de genul ăsta la ceasul pe care îl port în fiecare zi și o folosesc de un an de zile, am mai spălat-o din când în când, a rămas la fel și bineînțeles nu m-am iritat absolut deloc. Nu așa cum se întâmplă de obicei la curelele din silicon, care sunt un pic abrazive, mai ales în momentul în care transpiri. Acum, cureaua asta este și elastică, are un strap pe partea asta care se desface și se blochează aici ca să nu cumva să scadă de pe mână, și este și un pic elastică în așa fel încât să îți dea un pic de confort atunci când o strângi. Plus de asta, cureaua asta îți asigură că ceasul stă cel mai bine pe mână și este pe lângă confortabil, este și bine fixat în așa fel încât să poată să citească senzorii de pe spate toate chestiile de care ai nevoie. Variantele pentru Fit 4 simplu sunt negru, gri cu o curea similară din nylon și purple și white. Acum, cureaua asta este foarte mișto și îți recomand să nu te uiți după curele accesibile din silicon, pentru că le pot cauza arsuri ale pielii, pentru că materialele nu sunt întotdeauna de cea mai bună calitate și chiar dacă o curea pare, să zicem, scumpă la 100 de lei, să-ți iei una de 20-30 de lei, s-ar putea să-ți faci mai mult rău. Din punct de vedere senzor, ceasurile astea au cam de toate. Au senzor de puls, au senzor de nivel de oxigen din sânge, au, bineînțeles, algoritmii foarte bine gândiți pentru partea de somn, te anunță cum ai dormit, îți face un sleep score, îți dă niște recomandări de lucruri pe care n-ar trebui să le faci înainte de somn, cât de devreme ar trebui să te bagi la culcare în funcție de cum îl porți tu. De exemplu, dacă îl porți o săptămână, el o să spună că ar fi momentul să te bagi la culcare pe la ora 10-11, de exemplu, pentru că detectează o scădere a ritmului cardiac, a bătăilor inimii și își dă seama că corpul tău se pregătește pentru somn. Și astea sunt chestii pe care iarăși le obții doar dintr-un dispozitiv cu un soft bine pus la punct. Și acum contrazice-mă dacă vrei, dar cred că Huawei este unul dintre puținii producători, dacă nu chiar singurii, care au un soft atât de bine dezvoltat, care funcționează la fel de bine atât pe telefoanele de la Apple, cât și pe telefoanele cu Android, indiferent că sunt sau nu de la Huawei. Acum, pe lângă autonomia de 7 zile în modul normal de folosire și până la 10 zile în modul, să zicem, mai sedentar, în momentul în care nu faci mișcare atât de multă, nu consumi atât de multă baterie, ai chestii noi introduse pe Watch 4 Fit, ai partea de golf, ai, bineînțeles, scufundările până la 40 de metri, ai trekking-ul pe munte cu hartă de la Komoot, dacă nu mă înșel, și asta e foarte tare pentru că poți să folosești doar ceasul să navighezi pe cărările alea pe care nu le știi și le vizitezi prima dată și să nu te rătăcești. Și, bineînțeles, ai ECG, heart rate și sistemul de monitorizare a oxigenului din sânge, o chestie care a devenit mult mai populară, bineînțeles, din vremea COVID, când am început să fim mai atenți la acest metric ca să ne dăm seama de starea de sănătate. Acum, o chestie foarte interesantă legată de respirație și o mare parte din bărbați suferim de chestia asta. Noi nu ne-am născut cu niște căi nazale corecte, perfecte. Mă uit acum la cei care au descendenți în Africa, unde nasul lor este extrem de plat și de mare și mi se pare foarte sănătos treaba asta. Mi se pare mai bine să ai un nas mai mare și mai bine dezvoltat, pentru că atunci vei respira corect. Chiar dacă poate estetic nu-ți place ție atât de mult, natura, să știi că te-a înzestrat cu cea mai bună chestie posibilă. Îți dă energie, îți oferă un somn bun și o calitate a vieții mult mai bună, faptul să ai un nas mare care poate să respire corect. Dar nu toți am fost norocoși și tocmai de aceea mi se pare interesant că cu ajutorul acestui dispozitiv mi-am dat seama că am momente când îmi țin respirația. Poate mă gândesc la ceva sau sunt concentrat, se întâmplă de obicei atunci când conduc și mă avertizează și îmi spune că bătăile inimii au crescut prea mult și s-ar putea să fiu pasibil de un infarct. Pentru că dacă îți setezi ceasul corect și înveți mecanismul prin care funcționează, atunci te poate avertiza la multe lucruri înainte să se întâmple acestea și să-ți dea câteva minute poate în plus care pot să salveze viața. Mai exact dacă știi să le citești. De aceea, dispozitivele de genul ăsta insist că ar trebui să fie pe mâna oricui.
Acum, mergem mai departe un pic ca să mai povestesc un pic care sunt șmecherile pe care le-au mai adus producătorul pe aceste două modele. Chiar îl compară cu Apple Watch Ultra 2, lucru pe care n-aș face-o neapărat, pentru că e o diferență colosală de preț între ele. Ăsta e undeva pe la 1400 de lei, Watch Fit 4 Pro, pe când Apple Watch Ultra 2 mi se pare că e pe la vreo 6000, 7000 de lei, ceva de genul ăsta. La capitolul ăsta au dreptate. Partea din fața carcasei, marginea asta de aici, este din titan. Sticla este din safir, nu se va zgâria, nu se va lovi. Este mai ușor de 2 ori, e la 30 de grame versus 61 de grame. Este cu aproape 50% mai subțire, 9,3 mm versus 14,4 mm și pe lângă asta are și aceeași luminositate ca smartwatch-ul de la Apple, adică 3000 de niți. Iar asta este mega tare, să ai un ceas accesibil care are o luminositate foarte mare și extrem de bine vizibil în lumina soarelui este un plus maxim. Plus de asta, toată partea de conectivitate cu sateliții și, bineînțeles, cu telefonul și Bluetooth-ul, care este foarte bine conectat. Apropo, față de generația anterioară, am observat că este mai bine conectat cu telefonul atunci când mă duc în camera cealaltă. Are doar un colț în cameră în care nu mai găsește telefonul, în rest este permanent conectat la telefon. Am îmbunătățit și partea de antene la capitolul Bluetooth. Acum, ca diferență între Fit 4 Pro și Fit Simplu, grosimea este un pic mai mare pe Fit Simplu, 9,5 mm versus 9,3 mm, dar avem același ecran de 1,82 de inch cu 354 de pixeli, diferența are și 3000 de niți aici, 2000 de niți în cazul variantei mai accesibile. Un lucru iarăși foarte important pentru un smartwatch este să aibă barometru, iar chestiile astea două au așa ceva. Există un barometru care îți spune altitudinea, înălțimea și, bineînțeles, pot detecta mai ușor schimbările de vreme. Acum, pentru pasionații de golf și de scufundări, există opțiuni extrem de multe. Există toate hărțile, vreo 15.000 de hărți care sunt în momentul ăsta publice pentru smartwatch-ul, pentru varianta Pro, și ceasul te poate ajuta să-ți monitorizezi parcursul tău în timpul unui meci de golf. Acum, ca și autonomie, ambele modele suportă 7 zile de utilizare și ăsta este cumva recordul celor de la Huawei, pentru că au reușit să creeze un sistem de operare care să nu mănânce atât de multă baterie, în așa fel încât ca ceasul ăsta să poată să țină o săptămână. Eventual 10 zile, cum spuneam mai devreme, dacă faci mai puțină mișcare, pentru că aici consumă mai puțin curent. Iar partea frumoasă este că de anul acesta încărcătoarele arată puțin diferit. Le-am aici pe amândouă, bine, sunt la fel pentru ambele modele, dar sunt niște încărcătoare un pic mai măricele ca dimensiune. Sunt cele cu încărcare wireless, apropo, sunt încărcătoare la fel ca și la Watch 5, nu mai ai pin pe ele și, pe de altă parte, sunt mai mari. Încărcarea se face la 10W pe wireless, ceea ce înseamnă că 4 Pro-ul se va încărca în 60 de minute, celălalt în 75 de minute, iar asta este foarte tare. Pentru că le-ai băgat o oră dimineața, o oră seara eventual și după aia îl iei și îl folosești în continuare încă o săptămână. Atenție mare unde pui încărcătoarele astea, pentru că vrei să le găsești în următoarea săptămână. E și să zicem așa un mic dezavantaj când ai un smartwatch a cărui baterie ține foarte mult, mai uiți din când în când unde pui încărcătorul, de aceea trebuie să faci un loc specific pentru el și să nu-l muți de acolo. Acum, partea de ECG, ca să nu uit, este compatibilă doar cu Fit 4 Pro. Doar Fit 4 Pro are secțiune de ECG. O să ții mâinile aici, pe butoane, și o să-ți măsori ECG-ul în timp real. O să-ți fac o electrocardiogramă, care la aia se referă de fapt, cum îți bate inima în acel moment. Pe care îți recomand, dacă ai un doctor deschis la minte, să te duci să-ți arăți și să spui că, uite, astea sunt măsurătorile mele din ultima lună, pentru că deși o să-ți facă și el un ECG la fața locului cu aparatură medicală, s-ar putea să se uite pe acele valori și să-și dea seama că ori ești ok și poate ești emoționat în momentul respectiv, sau nu ești ok pentru că ai avut episoade în care acea electrocardiogramă ar fi trebuit să arate diferit. De aceea spun, nu este un dispozitiv medical certificat, deși în China sunt anumite certificări pe anumite funcții și s-ar putea să ajungă în curând și la noi, dar partea bună este că poți să-l folosești ca să zicem așa, un dispozitiv de monitorizare pe care, din nou, dacă ai un medic deschis la minte, poate să nu neapărat să ia în calcul pentru diagnoză, dar pur și simplu să își pune niște semne de întrebare și eventual să te trimită să faci alte teste pe care poate nu le-ai depistat în momentul respectiv. O chestie foarte interesantă pe care am observat însă pe ceas este că am varianta de plată.
Și da, vești bune, din toamna asta o să fie disponibilă o variantă de plată printr-o anumită aplicație. Am uitat să spun sincer cum îi spune, dar mă documentez și îți las mai jos în descriere. Și o să poți face plăți direct cu ceasul, pentru că NFC-ul de aici poate să facă chestia asta și dacă nu mă înșel, de anul viitor, cel târziu, o să intre plățile pe toate dispozitivele de la Huawei, cel puțin din ultima generație. Iar asta este foarte tare, pentru că abia așteptăm să folosim și aceste dispozitive ca să facem plăți. Finally, putem să facem plățile și cu, deși să fiu sincer, am plata pe ceas în momentul de față și n-am folosit-o niciodată, pentru că o să obișnuit să scot telefonul, să selectez de acolo cardul pe care vreau să-l folosesc, ca mai multe integrate în el, și să plătesc așa. Da, sunt rezistente la apă, sunt rezistente la temperaturi ridicate, la temperaturi scăzute. Bineînțeles, o să scadă puțin autonomia bateriei cu 10-15% dacă îl folosești într-un mediu foarte rece sau foarte călduros. Nu îl ține în mod intenționat cu orele în soare, decât dacă ieși tu în soare și atunci e ok, suntem de acord, dar nu-l uita, pe exemplu, pe bordul mașinii sau pe pătură la plajă sau așa ceva, pentru că nu o să-i facă bine și, desigur, de fiecare dată când îl bagi în apă, scoate-l și clătește-l cu apă curată, fără emoție, pentru că ele sunt rezistente la apă, dar apa sărată ajunge să corodeze garniturile și etanșările ceasului, în așa fel încât peste un an de zile s-ar putea să nu mai fie etanș și să fie vina ta, pentru că l-ai lăsat în apă sărată sau în apă cu clor, care au distrus acea garnitură în timp. Acum, hai să-ți arăt cum funcționează și aplicația. Este aceeași pe care o știm de foarte multă vreme, Huawei Health. Ai multe setări de făcut, de exemplu, în zona de Android. Pin in the background, am făcut setările astea, în așa fel încât ca ceasul să se comporte și aplicația să-ți măsoare toate lucrurile respective și telefonul să nu închidă aplicația din greșeală. Codurile astea de aici de pe fundal, să știi că sunt un pic ciudate pentru că eu folosesc varianta beta înainte de lansare a aplicației. Astea nu o să-ți apară ție în aplicație și arată la fel atât pe Android cât și pe iOS. Lipsesc însă câteva funcții din câte știu pe iOS, adică pe iPhone, nu poți să vorbești la telefon și mai sunt încă câteva 2-3 chestii. Nu o să poți să faci plățile, desigur, cu el pe Apple, din câte știu. S-ar putea să greșesc și să vedem în toamnă că e posibil să faci și lucrul ăsta, dar, hei, vedem la momentul respectiv. Ai partea de fețe și aici pot să spun că sunt cu sutele. Ai multe opțiuni din care mai colorate și le poți face direct, bineînțeles, de pe ceas, le poți modifica, le poți customiza. Ai zona de aplicații, unde ai destul de multe aplicații. Acum, să fiu sincer, nu o să mă intereseze foarte multe, dar varianta asta de camera Opus, în care pot să-mi declanșez camera de pe smartwatch, e o chestie foarte utilă. Bineînțeles, funcția de a vorbi la telefon e utilă mai ales pentru cei care conduc foarte mult. Am un prieten care preferă ceasurile astea de la smartwatch de la Huawei pentru că poate să le folosească la condus, să răspundă de pe ele, mai ales că e cu mâna aproape pe volan. Voice recorder, Spotify controller, calculator, lucruri de genul ăsta și bineînțeles, uite și Petal Maps, care devine din ce în ce mai interesant și mai util, am înțeles. Toate notificările pe care vrei să le activezi, să le dezactivezi, fiecare aplicație în parte, nu-ți recomand să le pui pe toate, desigur. Partea de muzică, hărți, Find Device, ca să-ți găsești dispozitivul, poți să-l faci să sune. Și e destul de gălăgios ca să-l auzi. Ai monitorizarea sănătății, Health, și aici vezi că le-am activat pe toate. Am SPO2, adică oxigenul din sânge, temperatura mâinii pe care o măsoară în mod continuu și la un moment dat o să spună, vezi că a început să scadă temperatura ta începând de noaptea trecută, ceea ce înseamnă, sau să crească, ceea ce înseamnă că s-ar putea să răcești, rezultatele de ECG, ai să setezi quick reply-urile tale, să setezi mesajele pe care să le poți trimite de pe smartwatch în momentul în care nu poți să răspunzi la telefon, dai acolo quick reply și dai send și o să trimite automat, nu poți să vorbesc momentan, te sune mai târziu. Setările ceasului, partea de management de aplicații, astea care sunt instalate pe el, update de firmware și informații. Asta este aplicația. Acum, ce îți recomand este să folosești zona asta centrală de Health, pentru că aici se află magia. Și modul în care sunt așezate icoanele și în care e prezentată informația o să te facă să înțelegi de ce ai nevoie să faci aceste activități. Cum ar fi, de exemplu, 10.000 de pași, să mergi în natură 1 km, asta ajută și la creier foarte mult,
să ieși din casă în fiecare zi, chiar dacă lucrezi de acasă sau ieși din casă, plimbă-te un pic pe natură, pe lângă niște copaci, într-un parc, dacă nu ai acces la ceva mai interesant. Ai heart rate-ul, care la mine a înregistrat la 89 de bătăi pe minut, asta pentru că vorbeam foarte repede când îl aveam la mână. Somnul, care nu a fost cel mai bun, trebuie să recunosc, 6 ore 37 de minute, se poate și mai bine, presiunea sângelui și temperatura de 32,3. SPO2 este undeva la 96, 97, 98%, ceea ce este foarte bine. Dacă scade sub 92-90%, atunci poți să începi să-ți pui probleme și să te cauți pentru că s-ar putea să se întâmple ceva. Acum, aceste Health Clovers, care e interesantă opțiunea, îți face un sumar mai ușor de citit. Mă trezesc la 7, stresul e 56, e normal, e undeva la nivel mediu pentru că am ceva activitate în timpul zilei. N-am făcut activitate intensă, n-am făcut pași și am dormit destul de slab, nici măcar n-am înregistrat ora de somn pentru că a fost undeva la 2 noapte și m-am trezit pe la 8 și un pic. Nu e sănătos ce am făcut, de aceea mă simt și eu un pic mai responsabil să fac mai multă mișcare și să am mai multă grijă, bineînțeles, în primul rând de somnul meu, lucru pe care o să încep să-l fac de astăzi cât port ceasul ăsta la mână. Acum aceste două modele, Fit 4 și Fit 4 Pro, sunt, cred că, cea mai bună variantă pe care o găsești la acest preț, adică 899 de lei și 1399 de lei. Dacă vrei un smartwatch pătrățos, cum arată asta și nu le preferi pe cele rotunde, dar vrei să aibă toate funcțiile de care ai nevoie. Aici militez pentru aceste dispozitive, că este Huawei, că este alt brand. Încearcă să alegi branduri de renume, care știi că lucrează și fac chestia asta de ani de zile, au pe piață smartwatch-uri de ani de zile, au un ecosistem funcțional, atenție, și îți pot da niște metrice bazate pe un algoritm. E foarte important ca softul din aceste dispozitive să fie capabil să înregistreze și să documenteze și să prelucreze acele date în așa fel încât să le poți înțelege și tu și să fie corecte, precise. Pentru că somnul nu este măsurat doar somnul. Somnul este măsurat în primul rând de mișcarea pe care o faci în pat, de respirație și de heart rate. Și dacă nu există suficient de multe date în aplicație, producătorul nu poate să construiască un algoritm corect. De aceea stai departe de smartwatch-urile foarte accesibile, 100-200 de lei, care nu sunt de la un producător de renume din nou și îți promit că fac același lucru pentru că nu este cazul. Cu cât mergi mai sus în preț, cu atât senzorii sunt mai buni, cu atât algoritmul este mai sănătos, mai bun și este mai precis și îți oferă niște date mai reale. Da, sigur, un dispozitiv medical o să facă chestia asta mult mai precis, dar nu poți să cari după tine o grămadă de senzori și să-i ții pe tine la piept și așa mai departe, pentru că nu e normal. În plus de asta, dacă ai observat că și sportivii folosesc mai mult smartwatch-uri și au început să renunțe, o mare parte dintre ei nu mai folosesc acele chest strap-uri pe care ți le pui la piept sau la picioare sau la brațe, pentru că sunt incomode să alegi cu ele și să faci activități de intensitate ridicată. Acum cred că am spus cam tot ce se poate despre aceste două modele. Lasă-mi tu un comentariu mai jos și spune-mi dacă vrei să știi și alte lucruri, dacă ești curios de alte funcții, pentru că în zilele următoare o să le mai am încă la mână și o să le folosesc, o să le intercalez unul cu celălalt, o zi unul, o zi celălalt, să văd dacă este o diferență majoră între ele. Din câte am văzut, nu. În ultimele zile în care le-am folosit, nu există diferență între ele. Ba chiar am dormit în vreo 2 nopți cu ambele la mână și rezultatele au fost cam la fel. Bine, recunosc că am dormit la aceeași mână ca să fie cât mai precise rezultate și s-ar putea ca partea de BPM să nu fi citit chiar perfect, corectă, pentru că unul era mai sus, unul era mai jos. Pe de altă parte, a reușit să detecteze că m-am trezit de vreo 7-8 ori, ceea ce nu este bine, că m-am întors pe toate părțile, m-am foit destul de mult, deși am avut să o zi destul de grea înainte și urma încă una foarte grea, poate am fost stresat din cauza asta, dar mi-a măsurat foarte corect momentul în care am adormit și momentul în care m-am trezit. 6 ore 37 sunt chiar precise, sunt on point. Eu știu că la când m-am culcat am adormit foarte repede și știu la cât a sunat ceasul. Și să știi că nu te minte la capitolul ăsta pentru că își dă seama atunci când adormi versus jumatea de oră dinainte când stai pe TikTok sau pe Instagram. Acum la numărul de pași o să existe bineînțeles diferențe și diferențele de obicei vin din modul în care porți ceasul, dacă ai sau nu păr pe mână, deși senzorii ăștia nu ar trebui să citească mai bine din zona asta, și desigur cât de translucidă este pielea ta, pentru că sunt oameni care au piele mai puțin translucidă, se văd mai greu venele, cum sunt eu de exemplu, nu prea se văd venele, pentru că pielea e un pic mai groasă, mai tăbăcită.
deși nu pare, n-am muncit la câmp, dar așa am fost construit eu. Așadar, astea sunt impresiile mele. Îmi plac foarte mult ca produse, îmi plac foarte mult ca ecosistem și știu că fac chestia asta de foarte mulți ani de zile și am înțeles că asta este practic lucrul care contează cel mai mult. Dacă ai orice fel de întrebări, din nou, secțiunea de comentarii este deschisă mai jos pentru toată lumea și hai să continuăm discuția acolo. Dacă ți-a plăcut review-ul ăsta, ți-au plăcut dispozitivele pe care ți le-am arătat, dă-i share ca să-l vadă și un prieten care este poate curios să-și monitorizeze mai bine sănătatea și hai să facem să ne fie mai bine în viață, mai încolo, mult mai încolo, începem de astăzi, da? Cam atât. Eu sunt Radu Neagu și nu uita, dacă ți-a plăcut review-ul ăsta, dă-i și un like ca să îl vadă și mai mulți oameni. Iar până data viitoare, să ne fie numai bine.